Hei, hei și bine v-am regăsit la un nou episod. În acest episod ne vom juca un joc pe Roblox, se numește Doors. E un joc horror, deci, da, va fi ceva jocul. Iarăși mi s-a stricat mouse-ul, stați un pic. Gata, acum e mai bine. Deci da, e un joc horror, ca să intri într-un joc trebuie să intri într-un lift ăsta. Uite, e un tip aici. Suntem cu el, am intrat cu el. Să vedem. Hai toată lumea a intrat așa, bun, a intrat toată lumea. Bun. Let's go! Deci jocul ăsta e foarte ușor pentru mine, pentru că m-am jucat de 50 de ori jocul ăsta. Foarte multe ori, destul de multe ori, încât m-am jucat o seară întreagă numai jocul ăsta. Foarte bun la el. Deci nu o să vă spun nimic, pentru că e un joc foarte horror. Bine, nu știu prea multe, adică știu că mor din prima. Nu știu prea multe, dar știu că atunci când luminile se sting și se aprind, înseamnă că vine cineva, înseamnă că vine cineva. Yeah. Shift. Deci ok. Pe cât dau crouch? Eu dădeam pe shift crouch. Bra! Băi, mi s-a stricat mouse-ul, jur că mouse-ul ăsta e îmbântuit. Deci doar trebuie să mergem pe aici. Afară e noapte. Ce bine ar merge afară. Te poți ascunde în dulapuri. Încă nu știu de ce. Pe că mereu mor de la un tip pe nume Rashi. Credeam că e cameră întunecată. Nu-mi plac camerele întunecate. Există camere întunecate în jocul ăsta. Nu am uitat la niciun tutorial pe YouTube. Să mergem pe aici jos? Trebuie să mergem pe aici, da. Dar am văzut că există o grămadă de uși închise. O să iei un topor să le spargi sau ce, mă? Există topoare? Nu știu. Mi-ar fi plăcut să fie existat dacă nu există. Aoleu, cine e ăsta, mă? What? Îl vedeți? Dar cine e ăsta? Uite, îl vedeți? Uitați ce... A murit. A murit de la ochi. Nu le place să te uiți la ei. Lor nu le place să te uiți la ei. What? Bra! Ok, stați un pic, a fost lag. Bun, ne-am întors, atunci a fost 100% lag. A fost lag. Și caut aici. Bă, deci 100% atunci a fost lag. Tipul ăla, deci nu trebuie să ne uităm în ochii lor. Îl cheamă ochi pe tipul ăla care are foarte mulți ochi. De ce are mulți ochi, nu știu. Înseamnă că e urât dacă nu le lăsăm. Hai să intrăm într-un lift. Let's go! Suntem cu Funky Friday aici! Yay! Haideți să vedem. Oh my god. Sper să mai murim. Ia ce putem aici să-și cumpărăm. Vitamine. Normal pills. Are these normal pills? Unde-i Funky Friday? Man, s-a dus Funky Friday. Waiting for players. Suntem, mă, Funky Friday, cred că a ieșit. Ce te uiți în sus? Aoleu, iarăși merge mouse. Bă, mouse-ul meu e bântuit. Dar de ce trebuie să folosim C pe bune? Poți să stai pe Shift și e și mai aproape de WASD Shift-ul. Tu spui mie că vrei să folosesc
Mă sperie camerele întunecate. Vedem ușa a treia. Coridor lung și mare. Excuse me, what the actual fuck are you in my house? E ușor, suntem deja la ușa 6. Da, sper să nu mă prind. Cameră întunecată. Stai, mă, nu se încarcă jocul și arată de parcă sunt camere întunecate, dar de fapt nu sunt. What the fuck? Trebuie să dai shift. Bă, trebuie să dai shift prin geam, că aici închide și te duci pe aici și dai shift prin geam. Ce e acolo, mă, ce? Eu am luat o brichetă. Lol. Ioi, boss, man. Ce faci, mă, boss, man? No, man. Nu mă duc acolo, acolo e ulit. Nu mă duc acolo. Că e întunecat și mă sperie. E întunecos și mă sperie. Am la ușa 3. Vine bossul. Ascunde-și în dulap. Bun. Aoleu. A plecat? Poses? Da, poses. Aoleu. Și când fac lumile așa știu că vine bossul. Au căzut, mă, 2 dulape. What? Ok. Ce este puzzle? Cred că trebuie să le aranjăm în formă corectă. What? E așa. Hai, mă, bă, unde-i tablou, mă, pune-l. Ușa 16. Haide. Ok, sunt la ușa acum 17. E ușor, bro. Uite de ce ușor. Aoleu. E cameră întunecoasă. De ce fac luminile așa? What? Au! Vierme urât. De ce e întuneric? Ce e întuneric? Aoleu. Ce se întâmplă? Nu. Au murit amândoi, au murit prietenii. Aoleu, ce mă sperie. Ce mă sperie. Mai e o cameră. Cred că trebuie să mă întorc cu spatele când îl văd. Ce se întâmplă? Cine e ăsta? Ești ușa. What? Am primit achievement 2 steps forward and 1 step back, survive, halt. Cine e halt? Mi-au murit amândoi prieteni. Asta e camera întunecată. Mă duc acolo, mi-e fricuță. Nu, mi-e frică. Vreau să mor, mi-e frică. Aoleu. Deci l-a murit și eu cu haltul, cine o fi ăla. Aoleu. Deci au făcut lui bine, deci că au avut spasme înainte să mergem în camera lui. Mi-e frică. No, man, eu ies. Cine e acolo? Și ceva.
Ne-am întors, am avut niște lag. 100% eu nu m-am speriat. Da, și 100% eu nu m-am speriat și am ieșit. Pentru că da, 100% a fost lag. A fost lag, 100%, știți? Da, a fost lag. Ce faci? A fost lag, băieți. Da, foarte mult lag. Știți, zilele de astăzi mult lag se întâmplă. Mai intrăm încă într-un lift. Deci asta e runda finală, mă jucăm 3 runde pe episod. O să fac episoade până terminăm. Oleu, mă sperie jocul ăsta, mă sperie la culme. Bă, deci nu știu cine naiba era hol, de ce naiba au făcut luminile de zici că au avut spasme, dar tot ce știu e că trebuie să am cam supraviețuit. Deci gata, notă către viitorul eu. Dacă te uiți în ochii ochilor, ai murit. Ai murit. Dacă luminile fac mult, înseamnă că următoarea ușă va veni Holt, oricine ar fi ăla. Și când ți apare în față, trebuie să te întorci cu spatele până ieși din camera aia. Ok. Am înțeles acum. Sunt experience player, sunt super experiențat acum. Bă, de ce nu se aprind luminile, mă? Am lag și nu se aprind luminile când vreau. Timp să facem semn de pace. Să mergem la subsol. S-o crezi tu că mă duc eu? S-o crezi tu că mă duc eu la subsol? Dacă nu se duce cineva, eu nu mă duc, să știți. Hai mă, că mă duc eu și gata. Hai mă, veniți, sperie. Mamă, și chiar eu trebuie să merg să... Trebuie să dau de o manetă. Uite, o manetă. Eu și m-au lăsat toți în spate. Brea. E o cameră întunecată, brea. Am trecut de camera întunecată. La camera asta avem nevoie de o cheie. Unde găsim noi cheie? Naiba știu. Unde găsim noi cheie? Bă, stai numai cu nubii, mă. Eu trebuie să caut totul. Și eu trebuie să caut totul, bra. Absolut nimic. Eu trebuie să caut totul, mereu. Nimeni nu poate face ceva bine. Nimic. Să găsim vreo cheie prin sertarele astea. No, nimic. Cât? Acolo erau bănuși și diamanți și acum am 100 și mi-au sărit bănuții de la 20 la... Mi-au sărit bănuții de la 20 la 130. What the... Mamă. Am avut noroc. Sunt singurul care mă risc. Mă simt de parcă nu sunt plătit destul, pentru că nu sunt plătit pentru ca să mă joc jocul ăsta. NordVPN. Nu, timpul de reclamă. Wanna use NordVPN? Wanna kiss me in the ass? NordVPN. Oh my god. Nimic. Cheie, am găsit cheia, în sfârșit, peste 50 de ani am găsit cheia. Am găsit cheia, boys. Let's go. Haide, mergi.
Ce ar trebui să vă, bro? Mergi. Ah! A căzut un sectar. What the fuck? Iar mi s-a stricat mouse-ul, să vezi cum mi s-a stricat iarăși. Acum mergem jos. Pe aici, pe aici, pe aici, pe aici. Ah! Ah! Ah, cine e ăsta? Ah! What? Dar ce s-a întâmplat? Again. What? Dar ce s-a întâmplat, bă? De unde a mai venit și ăsta? E ca rubina neagră de pe partea aia. De unde a mai venit și ăsta, mă? N-am auzit că eu n-am văzut nicio lumină că a făcut bip-bip. Că a făcut bip-bip. What? Bravo. Deci, băieții, cam atât a fost cu episodul de astăzi. Vom mai juca Doors dacă vreți să dați, ne strângem 3-4 like-uri. La 4 like-uri mai facem încă un meci de Doors. Bine că nu o să ajungem acolo niciodată. Și ne revedem data viitoare. Pa!